repede, vino Pedros, vino Pedros! Dă-te! Ține! Ia, cuțit! Ciocan! La omară! Mă trage în lag! Adu șufa de la mașină! Vin! Dar nu pot să mai filmez! Resuscitarea! Nimic, Tinule, nimic. Zi să vină cu camera. Vino cu camera, vino, captură. Fiara! Am învins! Am prins acest monstru! Împreună vom fi mai puternici. Împreună am prins acest monstru al bălților, acest răpitor. Aduceți cântarul. Gata, hai să închidem.